Pentru a demonstra capabilitățile JavaScript de manipulare a DOM-ului, vom crea o aplicație simplă de tip To-Do List, prin care vom popula o listă pe baza unui formular. Înainte de toate, avem nevoie de o referință către formular, pe care o vom obține cu ajutorul metodei getElementById. Cu ID-ul form. Mai departe, o să creăm o metodă care va juca rol de event handler pentru eventul de submit al obiectului form. Și pe care o vom adăuga pe eventul de onSubmit. În cadrul acestei metode avem nevoie înainte de toate de o referință la listă. Document.getElementById și ID-ul listei noastre, care este todo. Avem nevoie și de o referință către textul din form. Pe care o obținem cu document.getElementById cu ID-ul task.value pentru a obține textul din input. Mai departe vom crea un nou element de tip listItem. Create element listItem listItem.innerHTML egal cu task.task.txt, iar la final adăugăm itemul nou creat la lista noastră. Hai să și testăm să vedem dacă funcționează. O să încercăm să adăugăm un nou task în listă și vedem că pagina se reîncarcă de fiecare dată când încercăm să facem submit. Chestia asta se întâmplă pentru că odată cu declanșarea eventului de submit, pagina se va refreshui. Ce vrem noi să facem este să trimitem ca parametru un event în handlerul nostru și primul lucru să apelăm metoda preventDefault, care va opri propagarea mai departe a evenimentului nostru, prin urmare pagina nu își va mai face refresh, va rămâne la starea la care o avem. Și vedem că acum task-urile noastre se adaugă cu succes în listă.